acum, la acest aniversar, ne împlinim un an din Schiatos, ne-am gândit să venim într-un loc nu atât de frumos, dar plin de mizerie, era să spun, plin de cocală, la o veche, pentru că nu e așa, trebuie să ne mai coborâm și în iad ca să trecem raiul. Și în această zi frumoasă vă dorim în continuare case de piatră, fericire. Dar mi-a zis tu ceva, zici la cameră. Casă de piatră. În continuare. Continuare Schiatos. Da? Vrem continuare. Vrem continuare la Schiatos dacă se poate, da? Și ce să zic, să fie bine, să nu fie rău copiii, iubiți-vă în continuare și na, să ne vedem cât de curând cu bine. Hai, punct! Salut! A trecut un an! Să fiți la fel de fericiți și voioși și să vă iubiți ca în prima zi și să ne vedem la aia de 50 de ani. Care în cârje, care cum poate. Vă pup! După cum știți, am fost capturat. Acești oameni mi-au promis libertatea dacă voi, manolilor, le veți respecta următoarele cerințe. Să aveți o viață frumoasă împreună, să vă iubiți necondiționat, să călătoriți cu aceeași poftă pe care ați avut-o până acum și la mulți ani! Acesta este un 1. La mulți ani. Să fiți fericiți. Să vă montați patul de la Ikea și să vă aranjați apartamentul să vină în vizită. Da! Hei, te lumea den. Și ευτυχισμένοι επέτειος. La mulți ani! Ne gândim la voi! Salut de la 38 de grade din Iad sau București, cum mai zicem noi. La mulți ani, să trăiți fericiți încă 100 de ani. Vă pup! Vă pup și sper să vă distrați o viață întreagă așa cum ne-am distrat anul trecut în Grecia, unde a fost foarte mișto. Vă pup, la mulți ani! La mulți ani! Ce am apreciat întotdeauna la voi este modul în care reușiți să vă acceptați defectele și să vă potențați reciproc calitățile. Sper să rămâneți mulți ani de acum înainte în echilibrul ăsta frumos. Vă pup și vă iubesc! Bună familia Manole! Suntem alături de voi în procesul de mutare și vrem să vă spunem la mulți ani! Și aniversare fericită pentru ieri! O să fim alături de voi ca să celebrăm acest an care a trecut foarte repede. Sper să auziți ceva! Hai, Happy anniversary! La mulți ani! La mulți ani! Happy anniversary! Happy anniversary! V-am pupat! Vă pupăm! Hai, la mulți ani! Zici tu ceva. Hai, Vladimir. Au! Au! Ce zici, mă? Hi, happy couple. I just want to wish you the best on your 1 year anniversary, and it was a wedding we'll always remember, I think, and I hope to see you guys soon. Bye. Băi, vreau să urez un mare la mulți ani. Anul trecut m-am simțit extrem de aproape de voi și nu știu dacă voi putea repeta chiar așa de bine cum a fost și totuși sper că o să reușim să ne mai întâlnim undeva pe afară și să le distrăm chiar în halul ăla de bine cum a fost. Așa că aveți grijă de voi și vă fucking pup!